Mărește suflete al meu pe cea mai cinstită și decât oștile cele de sus mai mărită, pe Fecioara prea curată de Dumnezeu născătoarea. Ai năstrăină, văd și prea mărită, ce fiind peștera, scaun de cheruvim, Fecioara, este rasă nășluire, pentru care s-ar culca pe care le lăudându-l mărit. Mărește suflete al meu pre Dumnezeu, cel ce s-a născut cu trup din Fecioară. Mergerea cea străină a stelei celei noi, cea neobișnuită și de curând divită, înainte căreia se pleca cerurile, văzându-o magii pe Hristos împăratul a mărturisit, cel pe pământ născut în Betleem spre mântuirea noastră. Mărește suflete al meu pe cel din Fecioară, și în peșteră născut Hristos împăratul. Întrebând magii, unde este trupul împărat, cel de curând născut a cărui stea s-a arătat, ca să ne închinăm lui, s-a mâniat irod și s-a tulburat, semețindu-se luptătorul împotriva lui Dumnezeu, a omorât pe Hristos. Mărește suflete al meu pe prea curata Fecioară, una de Dumnezeu născătoare, care a născut pe Hristos împăratul. Magii și păstorii venit au să se închine lui Hristos născut în cetatea Betleem. Vremea stelei cunoscut acudea din Suirot, prin ale cărei povățuiri s-au închinat magii lui Hristos în Betleem cu daruri, și de îngeri povățuiți fiind spre țara lor, au lăsat baciocorii pe cumplitul ucigător de prunc. Astăzi, stăpânul, ca un prunc se naște din mitrasuri Fecioarei. Astăzi, Fecioara naște pe stăpânul, pe lăuntru în peșteră. Mai lesne este pentru noi a iubită cerea, fiind neprimejdios lucru Fecioară, însă lucru anevoios este a împleti din dragoste cântări cu o sâmbie alcătuite. Și o Maică, dă-ne nouă această putere pe cât binevoiești. Astăzi toată zidirea se bucură și se veselește că Hristos a născut din tânăra Fecioară. Nelămuritele chipuri și umbre, văzându-le sfârșite, o Maică prea curată a cuvântului, cel ce prin ușa încuiată s-a arătat de curând, și socotind a fi el lumina adevărului după vrednicie, binecuvântă cu
tău. Mărește suflete al meu ce-al întrei postasuri și nedespărțită stăpânire a Dumnezeirii. Haină străină, văd și prea mărită, cer fiind peștera, scaun de cheruvim fecioara, ies la sălășuire pentru care